sincer, nu prea știu ce trebuie să fac în jocul ăsta. Dar... Wow, e ăsta verde. E tăsână Blaze-ul. E tăsână Blaze-ul, să știți. Da, l-am găsit aici, tăsână Blaze-ul. 100% e tăsână Blaze-ul. Uitați, ăsta-i, ăsta-i. Ăsta-i, ăsta-i. Tăsână Blaze-ul pentru că ați văzut că el era singurul care era lângă mine și ați văzut că la un moment dat a murit. Deci el era. Deci el m-a votat pe mine pentru că eu sunt mort. Și da. Cum îl cheamă? Tăsână Blaze-ul. Tăsână Blaze-ul să-i dau kick. Deoarece... De fapt nu-i dau kick. Știți ceva? I-am dat kick-ul, gata. Da. A rămas un impostor. Iarăși e un impostor. Mi-e frică. Cum ar fi să fiu eu? Dar nu știu. Mi-e frică să mă mai duc, pentru că dacă... Eu stau aici. Gata, cred că știu cine-i. Discuss. Ia, ce să le scriu Jack. Orange guy, ci că este orange guy-ul. De Herbrum. Nu zice ce lumea mă votează pe mine, pentru că eu nu sunt. Și că eu un portocaliu. Bun. Te rog, spune că am câștigat. The Herbrum was the impostor. 0 impostori nimic. Deci a fost 2 impostori la început. Și după ce au fost impostorii, noi am găsit și am votat. Gata. Scuze cu reclama. Revin că se termină reclama. Bun, s-a terminat și reclama. Haideți să găsim pe altceva. Unde sunt? The remote and the disconnect request. Vai. Să vezi că e nebunie pe folie. Uite, gata. Am reușit să intru. Am să rămân aici pentru că este super ok. Cine credeți că o să fie runda asta? Scrieți la comentarii. Eu cred că o să fie Star Wars pentru că pare cel mai sinistru, sincer. Și știu dacă n-a fost deloc până acum. Fugi! Poate unul din ei. Ce? Ui, ce s-a întâmplat? Dă mai întâi că fac video. E aici jos. Communication. Încerc să stau cât mai potolit. Să stau pe aici. Ia, cred că știu un loc unde să mă ascund. De ce am impresia că e ăla? Uite aici m-am ascuns și eu.
Emergency meeting. Să vedem ce zice lumea. Turk Varmi. Care-i Turk Varmi? Ăla necrucică. Ești de acord cu Thanos, pentru că Thanos pare, v-am zis, cel mai suspect. Da, sigur e Thanos. Aici am făcut, Thanos. E efectiv, Thanos m-a votat pe mine. Say what? În fine, cred că mai a rămas un singur impostor. No one is ejected Skype. Bun, acum trebuie să mă duc la camera mai secretă. Rămâne fără oxigen. Trebuie să... gata, trebuie cineva. La security? Este sau e altundeva? Da. Gata, sunt cine-i. Unde era camera? Gata, am văzut. Hai după el. Aici. Gata. Cred că e pe aici undeva. Oleu. De la galben. Vreau să văd ce mai scris băieța special. Nu știu, dar nu-i corect, frate. Nu l-am văzut. Da, e să da report. Bun. Păi atât a fost și cu episodul. Ne vedem data viitoare. Pa!